Tu gazdă de oameni dragi și iubiți voi gospodari, ne primiți cu colindu? Din casă o voce se aude, cu drag, bine ați venit. Și atunci noi ne-am pornit. Sus, boieri, nu mai dormiți, aerelul Domnului, vremea e să vă gătiți, aerelul Domnului, căci umblăm și colindăm, aerelul Domnului și pe Domnul să-L aflăm, aerelul Domnului. Coama și grădurele, fără pic de mângâiere, și-o plânge renecurmată, cum n-a fost ea niciodată. Și în rai, când mă uitai, ce văzui mă sfăimântai, văzui pomii încărcați de copii nebotezați, și bătui din loc în loc, și bătui cu bici de foc, și bătui din scară în scară, și bătui cu bici de pară. La anul și la mulți ani! Vă urează cu mult drag Nea Ionică Opincaru, alias, mă rog, păi se poate, domnul Irimia Oprea.